ei. Păi nu, înțelegeți că aceeași soție poate de căsătorit de 3-4 ori, așa că n-am dorit ca dumneavoastră să faceți ceva nu frumos și nelegitim. Dar al doilea component e foarte frumos. Bogat întotdeauna e bine. Da. Bun. Este, domnul Gros? Este? Da? Atunci e bine. Bun. Spune-mi, nu e naibă, nu e mică, e naibă, nu e mică. Ia trebuie de altă dată să ne uităm, să ne ducem. Crezi că ceva s-a întâmplat, a intervenit? La cine? La mine, imediat. Încerc încă o dată, mă reconectez încă o dată. Alo? Domnul Surea? Eu vă văd, vă aud. Eu sunt cu dumneavoastră. Stimați colegi, bună ziua! Ei, Lili, ne cerem iertare pentru o întârziere mică, dar a fost foarte frumos ce aici a fost și de aceea cred că ne înțelegeți că am fost obligat. Cu permisiunea noastră, începem ședința în activitate de evaluare a unei teze de doctor în științe medicale și anume, deci în mână țin dispoziția cu privire la aprobarea comisiei de doctorat și partea productivă o emit din considerent că se începe conform codului educației și așa mai departe. Comisia decide a aproba comisia de doctorat și referințe pentru susținerea tezei de doctor în științe medicale, factorii de risc și diagnosticul timpuriu în complicațiile aortopatiilor congenitale la copii a studentei doctorande Natalia Gavriliuc, programul de doctorat 322.01 pediatrie neonatologie, conducător de doctorat doamna Ina Palei, doctor habilitat în științe medicale, conferențiarul universitar Nicolae Tistimețan, președinte a comisiei în fața dumneavoastră, membrii Palei Ina, doctor habilitat în științe medicale, conducător științific, departamentul pediatrie, Stamatei Adela, doctor în științe medicale, conferențiar universitar, USMF Nicolae Tistimețanu, departamentul pediatrie. Repin Oleg, doctor habilitat în științe medicale, conferențiar universitar. În calitate de referință oficială mi s-a propus doamna Grosu Victoria, doctor habilitat în științe biologice, profesor universitar Nicolae Tistimețanu, departamentul pediatrie, domnul Nicolae Ciobanu, doctor habilitat în științe medicale, profesor cercetător Institutul de Cardiologie și Caraman Anatolii, doctor în științe medicale, Institutul Mamei și Copilului. Am vrut să întreb, dar cu acordul dumneavoastră, fără acordul dumneavoastră, fără acordul meu, începem activitatea obișnuite. Tema este denumită, doamna competitoare este în fața noastră, verificăm dacă este gata pentru prezentare și cu asta și începem activitatea noastră.
degeaba domnul Ciubătaru a observat ceva. Îmi cer iertare preventiv până îi oferim cuvântul doamnei competitoare. Afirm că am verificat toate actele necesare pentru desfășurarea ședinței de astăzi. Dispoziția, v-am făcut cunoștință cu ea, a Consiliului Științific, a Consorțiumului. Teza și rezumatul este și la dumneavoastră, varianta electronică, varianta în tipar și prezentate și la ședință. Lista lucrărilor este prezentă și este o listă impunătoare, o activitate mare, frumoasă. Extrasul din procesul verbal al ședinței de evaluare a tezei la Consiliul Științific de Profil este prezent. Avizul conducătorului de doctorat, da. Nota explicativă și nota informativă cu privire la respectarea integrității academice este prezentă. Fișa academică, avizile referințelor oficial și avizile la rezumat. Totul este prezent, totul este în regulă și procedem la prezentarea nemijlocit. Doamna competitoare, vă oferim cele 30 de minute prevăzute de regulament pentru prezentarea lucrării. Oftim. Bună ziua, onorat președinte al Comisiei de Doctorat. Domnul președinte, nu se aude absolut deloc, nu se aude. Aortopatiile congenitale, genetice, cuprind o gamă largă de patologii ale aortei structurale, ce diferă prin localizare, mecanisme fiziopatologice și hemodinamice de dezvoltare. Aceste entități includ stenozele de aortă, coartația de aortă, valva aortică bicuspidă și maladiile genetice ce implică afectarea aortei, așa ca sindromele Marfan, sindromul Turner și altele. Particularitatea acestor patologii constă în riscul înalt de dezvoltare al complicațiilor care au o evoluție progresivă cu un prognostic adeseori nefavorabil în anevrisme, disecții sau rupturi de aortă. Scopul cercetării a fost estimarea factorilor de risc și cei de prognostic implicați în apariția complicațiilor la copiii cu aortopatii congenitale pentru elucidarea probabilității complicațiilor și elaborarea unui algoritm integrat de diagnostic timpuriu. Obiectivele cercetării. Primul obiectiv a fost elucidarea particularităților clinico-paraclinice ale aortopatiilor congenitale cu și fără dilatare de diametru aortic la copii. Studierea evoluției parametrilor morfometrice ale aortei la copiii cu aortopatii congenitale în scopul depistării oportune a unor complicații de tip anevrism, disecții sau rupturi de aortă. Al treilea obiectiv a fost determinarea factorilor de risc și celor predictori în apariția complicațiilor specifice aortopatiilor congenitale la copii. Al patrulea obiectiv a fost elaborarea unui algoritm integrat în scopul prevenției complicațiilor posibile din aortopatiile congenitale la copii. Material și metode de cercetare. Cercetarea se bazează pe realizarea unui studiu într-o populație pediatrică cu vârsta de la 1 lună la 18 ani din cadrul clinicii de cardiologie pe parcursul anilor 2016-2020. Pentru a realiza scopul și obiectivele trasate a fost planificat un studiu analitic observațional de cohortă.
Volumul eșantionului a fost estimat prin aplicarea formulei respective de pe ecran, iar eșantionul reprezentativ a constituit 84 de copii. Protocolul de cercetare a fost aprobat de către Comitetul de Etică a Cercetării al USMF Nicolae Testimițanu prin procesul verbal numărul 76 din 12.05.2017. Toate procedurile au fost efectuate după semnarea consimțământului informat de către reprezentantul legal și asentimentul copiilor cu vârsta mai mare de 14 ani. Criterii de includere au fost copiii cu vârsta de la o lună până la 18 ani, cu aortopatii congenitale sau genetice, criteriu implicit, ce au inclus stenoză de aortă cu un gradient presional mai mare de 30 mm coloane de hidrargiu, coartații de aortă copii operați sau neoperați, pacienții cu valvă aortică bicuspide, sindrome genetice ce implică afectarea aortei de tip Marfan, Turner și altele, prezența acordului de participare în cercetare din partea tutelei și asentimentul din partea copiilor mai mare de 14 ani. Criterii de excludere au fost copiii sau reprezentanții legali ce refuză să participe în studiu, pacienți cu patologii concomitente grave și copii cu valvulopatii dobândite. Designul studiului a fost etapizat în 4 etape, iar la prima etapă respondenții au fost supuși unei anchetări conform fișei de evaluare special elaborată cu precizarea anamnezei pre- și postnatale, anamnezei bolii, unui examen medical standard cu efectuarea unor investigații de laborator de interes pentru o malformație cardiacă congenitală de tip obstructiv și a unui examen instrumental ecocardiografie Doppler color complementat cu angiotomografie computerizată a aortei cu morfometria aortei. La etapa a doua, conform datelor examenului ecocardiografic bidimensional, parametrilor antropometrice, includarea suprafeții corporale, calcularea scorului Z, am obținut autodivizarea lotului general în două subloturi. Primul lot au fost copiii cu diametre aortice modificate în creștere, cu un scor Z mai mare decât 2 deviații standard, constituit din 89 copii, 62 băieței și 27 fetițe, vârsta medie de 8,5 ani. Lotul 2 l-au constituit copiii cu diametre aortice nemodificate, adică un scor Z inclus în intervalul de la minus 2 la plus 2 deviații standard, format din 61 de copii, 48 băieței și 13 fetițe, vârsta medie fiind de 10 ani. Rezultatele cercetării. Structura subiectelor incuși în cercetare în funcție de tipul aortopatiilor congenitale sau genetice, din lotul total de pacienți, au prevalat copiii cu stenoză de aortă în 38%, cei cu stenoză de aortă în 32%, în valvă aortică bicuspidă în 26% și sindrome genetice 4%. În funcție de asocierile aortopatiilor congenitale, s-a determinat în circa 17,03% coartație de aortă plus valva aortică bicuspidă, iar stenoza de aortă, cauza valvei aortice bicuspide, a constituit 29%. Structura eșantionului de studiu, în funcție de prezența sau absența intervenției chirurgicale, din cadrul copiilor cercetați, copiii cu aortopatii congenitale operați au fost 41,30%, iar copiii care nu au fost supuși unei intervenții chirurgicale pe cord au fost 58,6%. Lotul cu copii cu scor Z mai mare ca 2 deviații standard l-a constituit 49,44%, iar cei cu un scor Z între intervalul minus 2 și plus 2 deviații standard au fost de circa 50,56%. Scorul Z al diametrelor aortice, în funcție de tipul aortopatiei congenitale sau genetice la copii, evaluat la nivelul celor 6 diametre aortice. În cadrul diametrului inelului valvular, un scor Z mai mare de 2 deviații standard, adică o dilatare aortică patologică, l-au constituit copiii cu coartație de aortă și cei cu sindrome genetice. La nivelul diametrului sinusului valsalva, l-au constituit la fel copiii doar cu coartație de aortă. La nivelul diametrului joncțiunii sinotubulare, în circa 91,7% au fost copii cu un scor Z mai mare de 2 deviații standard. Diametrul aortei ascendente a fost dilatat cu o pondere remarcabilă în cadrul copiilor cu stenoză de aortă, celor cu valvă aortică bicuspidă și sindrome genetice.
La nivelul diametrului arcului aortic au predominat copiii cu coartație de aortă. În cadrul diametrului aortei descendente se observă o pondere crescută cu diametre dilatate la copiii cu stenoză de aortă și valvă aortică bicuspidă. Analiza coeficientului de corelație între cele 6 segmente aortice a demonstrat un coeficient de corelație mediu de circa 0,7-0,8, corelații strânse de tip direct pozitive între cele 6 diametre aortice, ceea ce certifică ipoteza conform căreia o dilatare la cel puțin un segment aortic devine un factor favorizant pentru dezvoltarea acesteia și la celelalte nivele ale arcului aortic. Acest lanț de expansiune aortică patologică predispune pacientul spre instalarea unei dintre complicațiile specifice a aortopatiilor congenitale de tip aneurisme, disecții sau rupturi de aortă. Analiza evoluției valorilor diametrelor la copii cu aortopatii congenitale la urmărirea de la 6 luni în cadrul lotului 1 cu scor Z mai mare de 2 deviații standard a fost evaluată o dinamică în creștere la unele nivele ale diametrelor aortice, însă la urmărirea de la 6 luni nu s-a depistat o dereticitate statistică. În cadrul morfometriei în dinamică la 6 luni a lotului 2, deja se observă o dinamică în creștere la nivelul arcului aortic și aortei descendente cu un P mai mic de 0,3 și 0,01, P mai mic de 0,3 și 0,5. La analiza evoluției valorilor diametrilor la copiii cu aortopatii congenitale la urmărirea de la 12 luni în cadrul lotului 1, observăm o creștere în dinamică a diametrilor aortice la 4 nivele. La nivelul inelului valvular aortic, un P mai mic de 0,3 și 0,01, la nivelul aortei ascendente, P mai mic de 0,3 și 0,1, la nivelul crosei aortice de 0,3 și 0,01 și la nivelul aortei descendente, la fel cu semnificație statistică puternică. În cadrul lotului 2 am observat o dinamică în creșterea diametrelor aortice la 3 nivele, la nivelul inelului valvular aortic, arcului aortic și aortei descendente, cu veridicitate statistică. În studiul vizat au fost analizați un grup de factori de risc din complicațiile aortopatiilor congenitale la copii, iar primul factor a fost cel demografic, ceea ce ține de vârsta copiilor, și observăm o predominare a copiilor cu vârstă mai mică de 12 luni în cadrul lotului 1, iar celorlalți de la 1 an la 18 ani au predominat în cadrul lotului 2, cu un P mai mic de 0,3 și 0,1. Al doilea factor de risc au fost, de fapt, cei genetici, care au inclus defectele genetice sindromice și non-sindromice, cu o prevalare în lotul 1 cu dilatări aortice față de lotul 2, cu un P mai mic de 0,3 și 0,5. Istoricul familiar, prezența rudelor de gradul 1-2 cu aortopatii congenitale sau complicații, aneurisme, disecții, morți subite, au prevalat în cadrul lotului 1 cu dilatări față de lotul 2, cu un P mai mic de 0,3 și 0,5. Următorul factor este factorul hemodinamic al tensiunii arteriale, ceea ce a fost apreciat prin intermediul scorului Z și percentilă la copii. S-a observat o predominare în cadrul lotului 1 cu dilatare, cu un P mai mic de 0,3 și 0,5. În cadrul tensiunii arteriale diastolice nu a fost o valoare statistic veridică. Ultimul factor au fost cei anamnestici, vârsta la care s-a stabilit diagnosticul de aortopatie congenitală sau genetică, ceea ce a demonstrat că copiii cu un diametru de aortă mai mare ca 2 deviații standard au primit un diagnostic de aortopatie congenitală mai tardiv decât cei copii cu un scor Z în limitele normei. Tipul de dilatare aortică. Am întâlnit 4 tipuri de dilatări, prima fiind dilatarea vulvară, care s-a instalat în 8% și a fost cu predominare în cadrul sindromului Marfan, care are un risc sporit de disecție asociat cu ruptură. Dilatarea arcului aortic s-a întâlnit în 11,2% și mai frecvent se întâlnește la copiii cu coartație de aortă și sindrom Tarnes și sunt predispus pentru anevrisme. Dilatarea tubulară descendentă în circa 33,6% s-a întâlnit la copiii cu valvă aortică bicuspidă și stenoză de aortă, un risc sporit pentru disecție. Dilatarea tubulară ascendentă în circa 47,2%, la fel la copiii cu valvă aortică bicuspide, cauză a stenozei aortice.
factorii de prognostic au fost determinați prin intermediul analizei discriminante în care au fost evaluați copiii de la 12 luni și clasificați în două loturi, primul lot fiind de 52 de copii cu evoluție nefavorabilă, considerați copiii cu, cu două și mai multe diametre dilatate, iar în lotul 2, 39 de copii cu evoluție favorabilă, fără diametre dilatate sau cel puțin un nivel. S-a demonstrat că acești factori determinați pentru probabilitatea subvenirii unei complicații au fost scăderea toleranței la efortul fizic a pacientului, diametrul aortei la nivel de valvă aortică, diametrul aortei la nivel de juncțiune sinotubulară, la nivel de aortă ascendentă, la nivel de arc aortic și diametrul telesistolic al ventriculului stâng. Astfel încât la locul de pacient cu evoluție nefavorabilă, prognosticul a constituit 78,85%, iar la lotul de copii cu evoluție favorabilă a constituit 71,79%. Modelul integral de algoritm al complicațiilor din aortopatiile congenitale la copii a fost constituit în baza Ghidului Societății Europene de Cardiologie 2014 cu privire la diagnosticul și tratamentul bolilor de aortă, include definițiile aortopatiilor congenitare, genetice, factori etiologici, factorii de risc și criteriile de diagnostic timpuriu și schema diagnosticului timpuriu a unei complicații din aortopatiile congenitale la copii. Dacă îmi permiteți, nu vă dați știre concluziilor și celorlalte componente a raportului. Mulțumesc! Mulțumim, doamna competitoare. Compartimentul întrebări. Dacă îmi permiteți, domnul profesor, dacă îmi permiteți întrebări, se aude? Întrebări de partea. Domnul profesor, dacă îmi permiteți întrebare. Celor care participă prin Domn profesor, întrebare, dacă îmi permiteți. Da, sigur. Se aude că fonează un pic și nu prea... Eu îmi cer scuze dacă am fost auzită. Pot să pun întrebarea, da? Se aude? Da. Eu în cer mii discuze, la mine vecinii fac reparații și dacă se aude, lucrează alte aparate, poate pe de asta și nu se aude bine. În primul rând vreau să felicit competitoarea și sigur că conducătorii științifici că au selectat așa o temă complicată, plină de controversii. Dar văd că s-au... Și în același timp aș vrea să pun câteva întrebări. Prima întrebare în aspectul științific. Eu aș vrea să știu din suportul metodologic al studiului care a stat la baza inițierii și realizării studiului, care au fost studiile pediatrice, deci studii similare după protocol, după scop și așa mai departe, dar efectuate la pacienții pediatrici. Natalia, se aude, da? Să repet întrebarea? Nu. Nu, mulțumesc. A doua întrebare și a treia va fi mai mult cu aspectul practic. Deci a doua întrebare ar fi fost dacă ați avut în studiu copii care au fost diagnosticați intrauterin sau la perioada neonatologică. Dacă au fost așa copii, de ce dumneavoastră utilizați termenul de diagnostic timpuriu? Și atunci întrebarea va fi ce înseamnă diagnostic timpuriu din punctul de vedere a studiului dumneavoastră? Când ar fi fost corect să menționăm că a fost un diagnostic timpuriu? Și ultima întrebare este legată de aspectul tratamentului. Ați analizat în studiu și copiii supuși tratamentului medicamentos și chirurgical. În concluzie, n-ați menționat, dar eu aș vrea să știu dacă au influențat cumva tratamentul medicamentos, chirurgical,
asupra progresiunii dilatării. Pentru că este vorba de dilatare primară atunci când este prezentă unele aortopatii și secundare care au fost supuși neoaortă, așa numită neoaortă. Mulțumesc, mulțumesc. Deci, prima întrebare, premizele studiului și ce a stat la bază. Premizele studiului au fost puse odată cu elaborarea și studierea Ghidului Societății Europene de Cardiologie cu privire la diagnosticul timpuriu, diagnosticul și tratamentul bolilor de aortă, în care sunt dedicate două capitole aparte malformațiilor cardiace congenitale și sindromelor genetice ce implică aorta. Însă aici a fost doar ideea studiului, ulterior a continuat cu studierea altor publicații științifice la tema abordată. Unul dintre studii similare cu studiile noastre a fost efectuat în una din clinicile de cardiologie din Franța, în care s-au inclus 353 de copii, s-au determinat diametrele aortice la 4 nivele, spre deosebire la noi care am luat încă 2 diametri de aortă, cross aortică și aorta descendentă incipientă. S-au luat în studiu copiii au fost cu valvă aortică bicuspidă și sindrome genetice, care mai frecvent provoacă aceste dilatări, aortopatii. S-au obținut date similare referitor la dilatarea aortică la segmentele menționate cu rezultatele studiului nostru. Ca metodologie a fost aplicată aceeași metodologie, efectuarea morfometriei aortice prin intermediul ecocardiografiei bidimensionale a scorului Z raportată la area stăteți corporale, determinată prin scorul Z, iar diametrele calculate după tehnica Peterson. A doua întrebare a fost... A doua întrebare referitor la diagnosticul timpuriu pe care mi-ați adresat-o. De fapt, tema noastră reflectă diagnosticul timpuriu al unei complicații din aortopatiile congenitale, nu însuși a malformației cardiace, deoarece copiii care s-au inclus în studiu deja au fost confirmați cu aortopatie congenitală. Deci, prima privind... Au fost copii cu diagnosticație intrauterin? Eu asta am pus întrebarea. Intrauterin. Au fost diagnosticați copii sau neonatul la neonăscuți? Am avut copii diagnosticați intrauterin din lotul de studiu și am inclus acest criteriu ca studiere pentru a aprecia dacă este un factor care ne-ar putea orienta spre o dilatare eventuală, momentul depistării aortopatiei congenitale, prenatale sau... Și nu a fost o semnificație statistică între aceste două loturi, cu dilatări și fără dilatări. Da, mulțumesc. Tratamentul chirurgical și... Referitor la tratamentul abordat, cel medicamentos chirurgical sau intervențional, am abordat acest criteriu de studiu, însă rezultatele nu au fost deoarece scopul și obiectivele noastre nu au inclus evaluarea tratamentului la acești copii. Da, vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Domn profesor, pot să intervin? Da, sigur, profesor. Bună ziua, mulți stimați colegi și întregii echipi felicitări de întregii echipi de cardiologi de forță din Republica Moldova. Doamna profesor, felicitări cu două lucrări interesante și felicitări și doctoranților dumneavoastră. Și, mult stimate doctorante, am două întrebări la dumneavoastră. Prima, dumneavoastră ați studiat morfometric aorta la copii cu un interval foarte mare de vârstă. Luând în considerație acest fapt, mă interesează dacă ați observat sau ați decelat dilatări ale aortei la copii de vârstă fragedă și cum vă gândiți dumneavoastră care ar fi cauza. Și a doua întrebare, dacă ați obținut în studiul dumneavoastră dilatări la mai multe segmente de aortă la vârstele între 6 și 12 luni. Vă mulțumesc! Deci, prima întrebare,
referitor la grupele de vârstă, datorită faptului că, ținând cont de alometria cardiovasculară, raportul de creștere a masei somatice în raport cu cea cardiovasculară la copii, este necesar de efectuat grupele de vârstă, ceea ce am efectuat și noi în studiul dat. Grupa de vârstă cu vârstă fragedă au constituit cei de până la 12 luni, în care s-a observat totuși că și la copiii mici predomină o dilatare de aortă. Aceasta cauză poate fi explicată prin faptul că majoritatea acestor copii sunt cu coartații de aortă, ceea ce știm că este o malformație cardiacă complexă care decurge cu un gradient obstructiv important și cu dilatări pre- și post-stenotice. Am studiat studii referitoare la acest criteriu. Rezultatele studiilor la fel denotă o dilatare a aortei la diferite diametri sau segmente aortice la copii de vârste fragile, chiar și nou-născuți. Un studiu recent Statele Unite ale Americii a fost efectuat la copii nou-născuți și la fel au depistat diametria orice dilatate în raport cu area suprafeței corporale a copilului. Vă mulțumesc! A doua întrebare a fost dacă am depistat segmente de diametre aortice dilatate la evaluarea de la 6 luni și la 12 luni. Deci, da, atât în lotul 1 cât și în lotul 2, la vizitele ulterioare, dinamica diametrelor era în creștere și segmente aortice dilatate au fost depistate mai multe cu evoluția în curs. Mulțumesc! Poftim încă întrebări? Domnul profesor, ceva? Domnul profesor, da. Domnul președinte, eu nu știu, în calitate de referent oficial, am voie să dau o întrebări? Vă asigur că aveți dreptul. Da. Cum aveți dreptul? Discuții și aveți dreptul prezentați avizul dumneavoastră oficial. De trei ori este. Da, mersi mult. Sigur că cunosc lucrarea mai profund, dar totuși, pe parcursul prezentării au apărut niște întrebări care nu pot să le dau. Și anume, dumneavoastră a studiat valva aortică de cuspidă. Ați avut copilaș și ce ați făcut pe ea? Ați inclus sau ați ascuns cu valva aortică cu un alt număr, în afară de bicuspidă și normal cu tricuspidă? E prima întrebare. Apoi, ca factor de risc familial, ne-ați menționat moartea subită. Moartea subită din cauza patologiei aortei în familia unde a crescut copilul sau de altă cauză. Și, în sfârșit, ultima întrebare. Studiul genetic e foarte important în studiul dumneavoastră. Unde v-ați efectuat? Și în contextul acesta, în continuare, examenul ecocardiografic a fost efectuat de un specialist sau ați avut mai mult de care le-ați luat în considerare includerea în studiu? Mulțumesc mult pentru întrebări, domnul profesor. Deci, prima întrebare, copiii incluși în studiu cu valve aortice bicuspide, deși derularea studiului a fost mai mult de 4 ani, deci premizele studiului au fost din 2014, am avut cazuri de valve aortice bicuspide funcționale și morfologice. Cele unicuspe și 4 cuspide nu am întâlnit în cadrul cercetării noastre și în clinica noastră de cardiologie. A doua întrebare a fost referitor la sindromele genetice. Sindromele genetice, de fapt, prezintă un interes aparte referitor la dilatările de aortă, deoarece morfometria aortei și calcularea scorului Z, probabil de aici pornesc de la sindromul Marfan, care întâlnește o dilatare mai mult de 40% la copii. Aceasta a constituit o limită a studiului nostru, deoarece copiii cu diagnostice genetice, clinice, am avut într-un număr mare,
însă confirmate genetice au fost puțini copii, cei care au fost confirmați peste hotare. Deci unde s-au efectuat testele? Poftim? Unde s-au efectuat testele acestea? Testele acestea au fost efectuate în Federația Rusă, majoritatea copiilor. Ecocardiografia. Deci morfometria aortii ecocardiografică a fost efectuată conform criteriilor Peterson și unele aortei ascendente după autorul Cantinotti. Această morfometrie a fost inițial efectuată împreună cu doamna dr. Zglimbe Anca din Târgu Mureș. Ulterior am efectuat-o la același specialist din cadrul institutului nostru, domnul dr. Caraman Anatolie. Același specialist a efectuat toate morfometriile, atât inițial cât la durata de 6 luni și cea de la 12 luni. Ce e cumată subită? Factorul de risc ce ține de istoricul familial, dacă au fost în familia copilului cu aortopatie congenitală sau genetică, o moarte subită, vorbește despre faptul dacă a avut loc o disecție sau un anevrism, ruptură de aortă în cadrul familiei acestui copil. De fapt, este o probabilitate. Deci moartea subită în cadrul familiei a fost cauzată de patologie. O suspiciune referitor la faptul că cineva din membrii familiei totuși a avut această complicație care s-a, în consecință, a fost cu moarte subită și nu a fost pus diagnosticul final. Mulțumesc. Să vă rog, domnul profesor. Da. Mersi. Ce mă bag un plin să-ți facă tot, da? Mulțumesc. Discuții. Da. Așa. Următorul punct la noi este dacă dumneavoastră ați avut obiecții, sugestii, propuneri prin partea instituțiilor care au precedat Consiliul Științei. Aici se referă dacă ați avut note informative de la școala doctorală și de la Consiliul de Profil Pediatrie. De la școala doctorală nu a intervenit nicio obiecție, nu este nicio aviz, înseamnă că asta este lipsă de obiecții. La Consiliul Științific de Profil, la seminarul de Profil Pediatrie, în afară de elementele de promovare a lucrării, nu observ nimic. Componența, tema tezei, grupul din urmare, comisia de susținere a doctoratului și propunere de a promova la etapa ulterioară. Și tot la acest compartiment este necesar de prezentat iarăși de nou expun situația că mi-am făcut cunoștință cu toate avizurile care au intervenit la comisia de doctorat și sunt pozitive, sunt cu niște sugestii destul de importante pentru aprobarea, pentru promovarea ulterioare de a fi apreciată calitativ și în virtutea timpului când au sugerit la comisia de doctorat, e număr. De la domnul Aureliu Bătrânaș, director medical de PAC, cardiochirurg, persoană cunoscută, doctor de abilitate în științe medicale, de la Petru Lucuba, Rapid, centru pediatric de asistență
din Lund. Kazakh Anatolii, medic imagist categorie, radiolog, diplomă europeană de la Centrul Diagnostic German. Următorul aviz de la doamna Eva Gudumac, probabil că nu este necesar de repetat toate cele ce prezintă doamna, este un aviz consistent, un aviz foarte frumos, cu o recomandare de conferire de titlu. De la doctorul Jean Nicolas Mangua, probabil că așa sună familia, Clinica San Luca, Torino, Italia. De la domnul Ion Popovici, doctor habilitat în științe medicale, profesor universitar, director general Clinica Novamed. Din Rusia, Vasichkina Elena Sergeevna, главный научный сотрудник НИИ сердечно-сосудистых заболеваний у детей, научный руководитель отделения детской кардиологии и медицинской реабилитации, профессор кафедры детских болезней, ши профессор Сергей Пробабил Чеботарь, шеф департамент кардиологии ДИЛА клиника ДИН Хановер. Авизурили сент позитиве, чептем себе феличитем, ка аша персоналитец дин доминио думневастре во феличитеч ку промовяза в полне кенту промоваре на конферире титулу и деград штиенцифик. Ши думневастре авизрепту ла моменту да се вериферикс ла авизурили каряу сосит. Mulțumire și recunoștință celor care au dat avize pozitive la tema noastră, factorii de risc din diagnostic de prio complicațiilor aortopatiilor congenitale și în alta apreciere a studiului nostru. O, frumos! Următorul compartiment referenței oficiale și referenții oficiale la noi sunt următoarele persoane. Cu permisiunea noastră, doamna profesor Victoria Gros. Vă mulțumesc foarte mult, stimate domnule președinte, domn profesor Valentin Surea, mult stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, mult stimați conducători științifici, doamna profesor Ina Palii, stimate conducător prin cotutelă, domn profesor Anatol Civotaru, mulțumiți membrii ai Comisiei de Îndrumare, doamna profesor Revenco Ninel, doamna profesor Zglâmbea Ana și domnul doctor în științe medicale Caraman Anatolie. Astăzi asistăm în vârtoarea evenimentelor de dezvoltare a cardiologiei pediatrice în Republica Moldova, într-o susținere excelentă al doamnei doctor Natalia Gavriliuc, care a prezentat cu excelență raportul de susținere a tezei de doctor în științe medicale. Și dacă îmi permiteți să citesc avizul la tema asupra tezei de doctorat factorii de risc și diagnosticul timpuriu în complicațiile autopatiilor congenitale la copii, prezentată către susținere la specialitatea 322.01 pediatrie și neonatologie. Malformațiile cardiace congenitale, mai cu seamă autopatiile congenitale, au o importanță medicală deosebită datorită complicațiilor de tip aneurism, disecții, rupturi aortice, care se pot dezvolta în urma unei evoluții nefavorabile ale acestor patologii cardiovasculare. Diagnosticul timpuriu, tratamentul adecvat și monitorizarea corectă a pacienților cu aortopatii congenitale este soluția evitării acestor complicații. Lucrarea factorii de risc și diagnosticul timpuriu în complicațiile aortopatiilor congenitale la copii, abordând o temă importantă și actuală din cardiologie pediatrică, urmărește să implementeze metode noi de preîntâmpinare a dezvoltării acestor complicații la copii.
În prima parte se face o analiză detaliată a datelor existente despre studiile acestor malformații și dinamica cercetărilor efectuate. De menționat că studii în țările europene au fost puține, ce ieși de pondere lucrării finisate de doamna Gavriluc Natalia la această temă, pentru a evidenția particularitățile clinico-paraclinice ale ortopatiilor congenitale la copii în Republica Moldova la etapa modernă. Baza teoretică a tezei și problemele fundamentale au fost culese și bine analizate de multiple cercetări recente, elocvente și tangențiale la tema tezei. Au fost bine selectate tipurile de aortopatii congenitale, incluzând și unele genetice, ce implică afectarea aortei. S-a elucidat probabilitatea survenirii unei complicații în cadrul acestor patologii la copii, așa ca aneurismul, disecțiile și ruptura de aortă, complicații cu risc major atât pentru viața pacientului pediatric, cât și pentru cel adult. Incidența acestor serii de complicații în funcțiile de mecanismul fiziopatologic de dezvoltare este în creștere, iar managementul lor medical necesită a fi îmbunătățit esențial. În acest scop, valoarea practică a cercetării doamnei Gavriluc Natalia, sub ghidarea conducătorilor științifici, doamnei profesor Lina Palii și domnului profesor Anatol Mihal Civotaru și grupului de îndrumare, se impune cer prin actualitate și autenticitate conceptuală, deoarece prezentul studiu s-a axat pe un domeniu important și necesar soluționării problemei abordate. În contextul lucrării se propun spre implementare utilizarea scorurilor Z pe scară largă la copii cu ortopatii congenitale și genetice prin efectuarea dinamicii morfometriei aortei pentru depistarea dilatării de diametru în tipul oportun și cu posibilitate de prevenție a unei complicații specifice. O valoare incontestabilă oferită acestui proiect de cercetare a fost aprecierea factorilor de risc și a celor de pronostic. Factorii de risc, cei 7 la număr, identificați în cadrul studiului, contribuie la elucidarea premiselor etiologice ale complicațiilor din aortopatiile congenitale la copii. Iar factorii de pronostic, evaluați prin două metode statistice specifice, demonstrează probabilitatea survenirii unei complicații în proces semnificativ statistic la ambele loturi, deși prevalează lotul cu copii cu schimbări de diametru în creștere, dilatări aortice. Metodologia cercetării este de o calitate foarte bună și recomandată acestui proiect de cercetare. Studiul efectuat este unul de tip analitic, observațional de cohortă, în care s-au inclus un număr impunător de pacienți cu autopatie congenitală, 150, fiind evaluați morfometric pe etapele inițial 6 luni și 12 luni selectiv. Utilizarea a două metode morfometrice moderne, așa că tomografia computerizată la un sublot de pacienți și ecocardiografia bidimensională la toți copiii, aportă o valoare crescută acestei lucrări și un nivel de utilitate înalt a rezultatelor obținute. Obiectivele studiului 4 la număr reflectă problemele medicale de bază, fundamentate și subsidate din scopul propus. Conceperea și calitatea textului sunt în conformitate cu cerințele regulamentului privind susținerea tezei de doctorat în cadrul școlii doctorale, domeniul științe medicale. Lucrarea este structurată în 4 capitole, reflectate coerent, având ca și compartimente introducere, revistă de literatură, material și metode de cercetare, 2 capitole cu rezultate investigaționale. Ideile sunt expuse logic și argumentate utilizând un stil științific calitativ. Asigurarea bibliografică este suficientă și conține 207 surse recente referitoare la tema tezei. Sursele sunt complete, iar corectitudinea înscrierii este conform regulamentului, precum și citările în text. Iconografia este reprezentativă și bine structurată, compusă din 34 figuri și 37 tabele. Cele 6 concluzii generale elaborate în cadrul proiectului de cercetare au formulări concludente, se desprind consecutiv din rezultatele obținute și permit înaintarea spre implementarea unui model integrat de algoritm privind complicațiile din autopatiile congenitale la copii în baza ghidului Societății Europene de Cardiologie cu privire la diagnosticul și tratamentul bolilor de aortă din 2014, ghidului Asociației Americane de Cardiologie, Colegiului American de Cardiologie cu privire la diagnosticul, managementul pacienților cu boli
ale aortei toracice. Recomandările practice sunt cu aplicabilitate practică, realizabile și de importanță majoră în monitorizarea grupului pediatric de pacienți cu aortopatii congenitale pentru prevenția complicațiilor posibile. Conținutul tezei corespunde temei aprobate și reflectă succesiv obiectivele propuse, oglindite în sumarul rezultatelor obținute, efectuate la tema tezei, au o valoare practică și sunt în număr suficient, incluzând publicații, 21 lucrări științifice, 10 naționale, 11 internaționale, una cu autori, inclusiv 7 articole și 16 teze. Punctele forte au fost exprimate prin metodologia nouă complexă, morfometria aortei, aprecierea scorului Z, un număr suficient de pacienți pediatrici cu aortopatii congenitale, interpretarea rezultatelor proprii și propunerea spre implementare a unui algoritm integrat cu privire la managementul complicațiilor aortopatiilor la copii. Lacunile proiectului le-au constituit un număr mic de pacienți supuși morfometriei aortice prin intermediul tomografiei computerizate, precum și numărul respondenților în evaluare în dinamică de la 6 luni. Aceste lacune sunt prezentate de fapt limitările studiului la final de lucrare și nu invocă nicio reflecție nici de cum nu diminuează din valoarea studiului. Aceste fiind spuse, în concluzie putem afirma că proiectul de cercetare, factorii de risc și de diagnostic cu timpuriu în complicațiile aortopatiilor congenitale la copii este o lucrare finisată cu parametri științifici integri ce abordează o temă medicală actuală și de mare valoare și merită a fi înaintată pentru obținerea titlului de doctor în medicină la specialitatea 322.01 pediatrie și neonatologie cu calificativul excelent. Având ocazie, vreau să felicit conducătorii științifici doamna profesor Ina Pali, domnul profesor Anton Mihal Civătaru, membrii Comisiei de Îndrumare cu finisarea acestui studiu destul de important pentru cardiologie pediatrică în Republica Moldova și să vă doresc succese, doamnei Natalia, în continuare. Vă mulțumesc! Bine, următorul vorbitor va fi la noi domnul profesor Nicolae Cioban. Mulțumesc, de președinte. Mulțumesc, doctorande, mulțumesc, doctor științific, doamna Ina Pali. Din momentul când am fost invitat ca și referent oficial, pentru etapa de susținere a tezii, am avut ocazia să discut o dată cu doctoranda și, măcar că este etapa finală, eu n-am participat la etapele precedente, oricum au fost găsite niște momente unde au fost schimbate și noi am comunicat foarte intens și foarte productiv, dar pentru protocol și nu numai poate, permiteți-mi să dau citire și mie referenții avizului oficial al acestei lucrări. Mă vă străduie să fiu succint, dar protocolul cu protocol mă trebuie să-l respecte. Autopatiile congenitale la copii sunt o paletă de patologii congenitale și cu incidențe în creștere și care ți pot solda complicate până la cele mai severe cercetări în prin disecție, rupturi de aort. Diagnosticul timpuriu al complicațiilor pot îmbunătăți calitatea vieții acestor pacienți din mijlocit. Atitudinea terapeutică corectă și promptă în cadrul managementului al acestor patologii pot evita pronosticul nefavorabil. Actul cercetarea vizată este actuală și prezintă autenticitate conceptuală. Baza teoretică a tezei a fost bine elucidată și cercetată, iar review-ul literar, atitudinea studiilor simulare, studiată reflectă o analiză bună a situației în domeniu. Problemele fundamentale au fost stabilite inițial și cercetate în mod consecutiv. Valoarea practică a cercetării constă în oportunitatea detectării precoce a complicațiilor posibile prin implementarea morfometriei aortei toracice, cu calcularea scorului Z și prin crearea unui algoritm integral privind complicația aortopatiilor. Cei ce ar permite aprecierea a orice tip de tensiune patologică în cădețele aortice,
identificarea prezenței factorului de risc și a celor de pronostic în scopul acțiunea timp pentru prevenirea complicațiilor din autopatiile congenitale atopice. Calitatea metodologică a cercetării este una apreciabilă, bazată pe recomandările de rigoare a unei tezei de doctorat. Formularea scopului justifică necesitatea abordării acestui subiect la grupul pediatri de pacienți, iar obiectivele intră complexiv de profunzimea problemei cercetate. În urma îndeplinirii scopului și a obiectivelor au fost prezentate profunzimea interpretărilor de rezultate și o formă de concluziile proiectului. Metodologiei cercetării sunt incluse etapele studiului, inclusiv de prezentarea grafică a designului studiului. Examenele instrumentale de bază, marfie cu cartografie bidimensională, aortoangiografie prin tomografie computerizată, sunt metode actuale cu specificitate și sensibilitate înaltă. Rezultatele proiectului sunt prelucrate prin analiză contemporană, utilizând metode matematice acceptate în cercetări similare, cu aplicarea unui program statistic modern. Teza de doctor este o formă cu cerință de regulamentul privind susținerea tezei de doctor în cadrul școlii doctorale. Conceperea și calitatea textului sunt la valoarea necesară acestui tip de studiu. Conținutul are o bună structurare și totul are o logică consecutivă exprimată coerent extensiv. Eu abordat în cadrul descrierii proiectului este unul științific bogat. Teza este sistematizată și include următoarele compartimente: introducere, registrul literaturii, material și metode, două capitole de material propriu și interpretarea rezultatelor de investigație. Conceptul tezei corespunde temei aprobate și este abordat succesiv în toate capitolele tezei. Sigur, și autorul reușește să argumenteze importanța studierii particularităților clinico-paraclinice ale ortopatiilor congenitale la copii și a complicațiilor acestora prin evidențierea factorului de risc, elementelor de diagnostic precoce și abordări terapeutice contemporane. În continuare, urmează prezentarea aspectelor generale și cele particulare din aortopatiile congenitale la copii, cum în revistele literare contemporane. Sunt bine relevate particularitățile fiziopatologice și cele hemodinamice a acestei nozologii. În acest capitol sunt expuse particularitățile clinico-paraclinice și evolutive ale aortopatiilor congenitale la copii. De asemenea, este prezentată importanța identificării factorilor de risc în dezvoltarea complicațiilor acestor aortopatii. Prezentarea rezultatelor, discutarea și interpretarea acestor a fost efectuată în contextul cunoștințelor actuale, cu referire la rezultatele obținute și de alți cercetători care au studiat o multitudine de parametri clinico-paraclinici specifice acestui grup de patologii cardiovasculare. Au fost relevate anumite particularități evolutive pentru complicațiile din aortopatiile congenitale. Grupul autorilor prezintă analiza succesivă a datelor morfometrice aortice în raport cu parametrii antropometrici respectiv pentru două perioade de timp, la 6 luni și la prima examinare și la 12 luni. Au fost apreciat rolul monitorizării dinamică a copiilor cu aortopatie congenitale, stabilindu-se timpul oportun de intervenție medicală. Asigurarea bibliografică suficientă și conținându-o toate sursele recente referitoare la tema tezei. Sursele sunt complete, iar corectitudinea înscrierii este conform regulamentului, precum și citările în text. Iconografia este reprezentativă și bine structurată. Concluziile generale se desprind din cercetare, de curs logic, referindu-se la principalele aspecte de diagnostic și tratament ale complicațiilor aortopatiilor congenitale. Concluziile generale, recomandările elaborate în cadrul proiectului, au formulări concludente, evidențiază aportul personal al doctorandii, iar recomandările vor avea aplicabilitate practică. Un impact de evaluare este elaborarea și propunerea spre implementarea a unui model integrat de algoritm al complicațiilor în aortopatiile congenitale la copii, având la bază ghidul Societății Europene de Cardiologie. O importanță majoră are și evaluarea factorului de pronostic, care sunt examinați prin două metode statistice și cu rezultate apreciabile. Teza se încheie cu sinteza rezultatelor obținute reprezentate prin prisma datelor expuse în literatură de specialitate în acest subiect. Important, acest proiect a fost demonstrat prin rezultatele obținute cu impact practic în cardiologie pediatrică. Aceste date au fost publicate în 21 de lucrări științifice, 10 internaționale și una fără coautori, inclusiv 7 articole și 16 teze. În final, putem concluzia că proiectul de cercetare pe tema factor de risc și diagnosticul timpuriu în complicațiile aortopatiilor congenitale la copii este o lucrare finisată unei cercetări științifice integre care abordează
cazul cu un aspect actual al medicinii și are toate șansele să contribuie la soluționarea unei probleme de mare importanță pentru știință și practică. Pentru obținerea titlului de doctor în medicină, la certificare 3.2.2.1, pediatrici și neonatologii, și eu recomand calificativul excelent. Mulțumesc membrii comisiei, mulțumesc audiență. Proiectul de cercetare în cauză este consacrat studierii unor patologii cardiovasculare congenitale și genetice, clasificate ca aortopatie congenitale sau genetice care au un impact important asupra calității vieții acestor pacienți. Incidența crescută a acestor patologii, stenoza aortică, coartația de aortă, valva aortică bicuspidă, sindromul Marfan, sindromul Turner, etc., este asociată cu o creștere semnificativă a complicațiilor specifice acestor boli, anevrizme, disecție, ruptură de aortă. Cu toate acestea date privind prevalența acestor complicații și posibilitatea depistării timpurii a complicațiilor din aortopatiei congenitale sunt limitate. Într-un mod inovator, autorii realizează un studiu complex la 18 ani, în cadrul căruia sunt evaluate particularitățile clinico-paraclinice și evolutive ale acestor patologii și sunt evidențiați un cer de factori de risc și predictori cu rol în prevenirea dezvoltării complicațiilor severe de tip anevrizm, disecție, ruptură de aortă. Aceste particularități și factori sunt cercetați prin metode contemporane, cele de ecocardiografie bidimensională și tomografie computerizată. Valoarea practică sau aplicativă constă în posibilitatea unui diagnostic timpuriu în aortopatiile congenitale la copii și necesitatea monitorizării evoluției în dinamică prin metode imagiste sensibile și specifice aortic pentru a aprecia orice tip de expansiune patologică în peretele aortic și la ce nivel este instalată. De asemenea, a fost creat un algoritm integral privind complicațiile aortopatiilor congenitale. Evidențierea grupului de risc al copiilor cu aortopatii congenitale în funcție de anumiți parametri ar permite intervenirea oportună cu stoparea mecanismului expansiv aortic sau chiar și regresiunea lui prin aplicarea tratamentului indicat la timp. Astfel, reducând semnificativ incidența complicațiilor aortopatiilor congenitale la copii. Scopul cercetării prezente a fost bine definit, ce reprezintă estimarea factorului de risc și cel de prognostic implicați în apariția complicațiilor la copii cu aortopatii congenitale pentru elucidarea probabilității complicațiilor și elaborarea unui algoritm integral de diagnostic timpuriu. Pentru realizarea scopului propus au fost stabilite 4 obiective, care sunt atinse și au asigurat formularea unor concluzii coerente și argumentate. Pentru realizarea obiectivelor tezei, autorii au aplicat metode clinico-instrumentale contemporane. Realizarea acestui program s-a efectuat prin utilizarea modelului linear al cercetării, scop, obiective, eșanționare, colectarea datelor, interpretare, validare. Caracterul cercetării efectuate a inclus analiza statisticii oficiale, fișa de evaluare special elaborată, interviul, observația participativă, cercetare documentară. Studiul a fost efectuat în conformitate cu principiile cercetării statistice. Perfectarea programului și planului cercetării, determinarea eșantionului, acumularea informații, prelucrarea materialului, analiza rezultatelor obținute, elaborarea concluziilor. Metodele de prelucrare statistic sunt contemporane și adecvate studiului, fapt ce a permis obținerea datelor obiective. Sunt specificate particularitățile metodelor de calcul aplicabile pentru studiile analitice și de urmărire. Sunt descrise metode de evaluare ecocardiografică a diametrului aorticii de la 6 nivele aortice, precum și metoda aprecierii lor prin angio-CT aortic. Prelucrarea statistică a fost realizată utilizând programul RSPSS. Conceperea și calitatea textului sunt unitare și judicioase, bine sistematizate în pofida diversității aspectelor
pe care le acoperă. Teza este prezentată în stil tradițional, material fiind expus pe 104 pagini text de bază. Teza include următoarele compartimente: introducerea, revista literaturii, material și metodele de cercetare, două capitole cu material propriu, cu interpretarea rezultatelor investigaționale. Bibliografia selectivă conține 207 surse recente și cu referință nemijlocită la tema abordată în proiect, inclusiv un număr de surse publicate în ultimii 2-3 ani și material propriu publicat. Este aranjată conform recomandărilor de rigoare și plasată în text după principiul recomandat. Iconografia lucrării este bogată, fiind amplasată pe 34 de figuri, 37 tabiere, 5 anexe. Concluziile generale sunt formulate concludent, cu evidențierea aportului personal. Recomandările practice sunt să faciliteze managementul autopatiilor congenitale la copii prin depistarea timpurie a complicațiilor posibile. Conținutul tezei temei aprobate corespunde publicațiilor candidatului și a rezumatului tezei. În introducere, autorul convingător argumentează actualitatea, scopul și obiectivele studiului, noutatea științifică și evaluarea practicii cercetării. În review de literatură, autorul realizează o trecere în revistă cercetărilor internaționale realizate în domeniul autopatiilor congenitale copii, focusându-se asupra studiilor care corespund obiectivelor lucrării sale. Sunt incluse date generale, notificări epidemiologice, noțiuni de definire a entităților din autopatiile congenitale copii. Sunt prezentate mecanismele fiziopatologice și cele hemodinamice din aortopatiile congenitale copii, accentuându-se verici patogenetice în procesul de dezvoltare a unei expansiuni aortice. Sunt bine reflectate particularitățile clinico-paraclinice și evolutive ale aortopatiilor congenitale copii. La fel, excluși factorii de risc cu impact asupra dezvoltării unei complicații din aortopatiile congenitale la copii și clasificarea lor elaborată de autor. Opțiunile terapeutice contemporane, medicamentoase, endovasculare și chirurgicale la copii, la autopatii congenitale sunt reflectate în mod comparativ, subliniind avantajele și dezavantajele fiecărei tehnici terapeutice. Acest review a fost efectuat în prisma publicațiilor celor mai recente, în tema dată, preponderent ultimii 5 ani. Urmează material și metode de cercetare utilizate, apoi sunt relevate rezultatele proprii. Au fost analizate particularitățile clinico-preclinicile la copii cu ortopatii congenitale cu modificări de diametru în creștere versus cei cu diametru normal. În mod special, s-au evaluat parametrii morfometrici, ecocardiografici a diametrului aortei și interpretarea lor, precum și analiza corelațională a acestor parametri în lotul de bază. Rezultate importante fiind raportate în studiul morfometric al aortei la copii cu ortopatii congenitale prin angiografia, prin tomografie computerizată. Sunt bine reprezentate particularitățile evolutive și factorii de risc ai complicațiilor din autopatiile congenitale la copii. Este efectuată o prezentare comparativă a acestor particularități în dinamică la 6 luni și 12 luni. Poate cea mai potențial de dezvoltare a complicațiilor. Un aspect de valoare este redat prin analiza laborioasă a factorilor de prognostic în complicațiile din ortopatiile congenitale. Rezultatele științifice obținute au fost reflectate în 21 de lucrări științifice, 10 naționale, 14 internaționale, una fără coautori. Inclusiv 7 articole, 3 în reviste științifice peste cotare și 4 articole în reviste științifice naționale, categoria B, și 16 teze. Punctele forte ale lucrării le-au constituit metodologia contemporană cu morfometria aortei prin intermediul parametrilor antropometrici și ecocardiografici și tomografici ai diametrului de aortă. La fel, identificarea factorilor de risc și a celor de prognostic au contribuit la valoarea lucrării. Lacunele studiului au fost prezentate în limitele studiului de la finele lucrării. În concluzie menționez că teza doamnei Gavriliuc Natalia, factorii de risc și diagnostic precoce în complicațiile din autopatiile congenitale la copii, prezentată pentru obținerea titlului de doctor în medicină la specialitatea 322.01 pediatrie și neonatologie după actualitate, nivel metodic, inovația științifică, semnificația și evaluarea teoretică și practic corespunde cu cenisor ANACEC a Republicii Moldova, față de tezi educat, ce recomandă calificativul excelent. Doresc succes în continuare doamnă Gavriliuc și conducătorilor și celor prezenți. Mulțumim! Stimați colegi, următorul
punct al programului nostru este discuția asupra valorii științifice a tezei, la care participă toți doritorii. De aceea ne pregătim cei prezenți fizic și virtual. Vreau să dau citire unui aviz care vine de la un specialist de domeniu care a avut mare dorință să participe personal, dar serviciul nostru știți cum este. Doamna este cardiolog intervenționist, șef de laborator al cateterismului cardiac, Institutul de Urgență Cardiacă din Târgu Mureș. Stimată comisie, îmi cer scuze că nu pot fi în acest moment deosebit alături de dumneavoastră, mai ales pentru că Moldova, orașul Chișinău și mai ales Institutul Mamei și Copilul din Chișinău au ajuns să fie foarte apropiate sufletului meu. Încerc să fiu succintă. Apreciez în mod deosebit tema aleasă de doctorantă ca fiind una extrem de vârf în cercetare în cardiologie pediatrică mondială actuală. E un subiect în continuă dezvoltare și în continuă cercetare. Dar mai mult decât atât, apreciez puterea de muncă a doctorandei, cantitatea de informații culeasă, capacitatea densei de adaptare într-un subiect deloc ușor și deloc confortabil din punct de vedere medical. Aveți în față un cercetător dublat de un cardiolog pediatru sau invers. Sunt convins că această cercetare va oferi mulți pași înainte cardiologiei pediatrice din țara dumneavoastră și un ajutor major copiilor cu aortopatii de pretutindeni. O stimă, dr. Anca Sglinda. Mulțumim, domnule doctor, cu apreciere absolut frumoasă, valoroasă. Din colegii noștri, cineva dorește să participe la punctul dat al programului? Da, am observat foarte, cum vreau să spun că suntem epuizați, dar doamna prezentă că întotdeauna mai prezintă că dorință de epuiază. Bine, cum doamna doctor Poftin. Stimați domnul președinte, stimați colegi, distinși profesori la Părinți, doamna Dolce Bogdanu, și sigur că stimata și draga noastră, deci veniți în fața noastră a se trecând prin niște etape fizicie, în legea doar la activitatea dumneavoastră asupra tezii, dar și de sănătate. De aceea, prezența dumneavoastră în această sală de rezultate pentru noi este și pentru dumneavoastră este victorie. De aceea, vă fac la susținerea, vă susțin în toate, cunosc prin ce ați trecut. Dacă ne referim la teză, într-adevăr, problema valvopatiei aortice, problema aortii, sinea, problema sindromelor care sunt asociate cu patologia aortii, rămâne și este actuală. Și din aceste experiențe, evidențierea celor rămâne posibile, dramatice în viața unui pacient și identificarea acestor colectări cât mai precoce, cât mai timpuriu, este indiscutabil actual. Problema, dacă să luăm așa de vizare, în problema, cum ați imaginat dumneavoastră, sindromală și non-sindromală. Consider că cei care au patologie aortii au și perioade simptome, care până la moment nu sunt elucidate, dar de altfel și cardiomalformații cardiace și congenitale sunt asociate cu un sindrom genetic. Deci, tema care și pieza care a participat astăzi are de tot și direcția științifică trasată și identificată de către dumneavoastră, sigur că va avea continuitate. Cunosc dintre fapt
optică sindromului generic este sindromul de dispareție subtotul și un pic diferențial cum este sindromul anfal sau și ce unele de sindrome nediferențiate a dispareției de subtotul conștiință se vor asocia sau sunt asociate deja la patologie a orei, dar care nu sunt identificate. Deci, ca să fiu subțintă, vreau să zic că piesa de expuzie este pensată, este originală, este cu rezultate aplicabile și cu practica medicală, iar pedeapsa de recepție e în prietenă de doctorul științei medicale, cu cei ce e recept și nu contează la tot ce votare, este foarte serios acum în fața ecranului. Pe fericit sunteți în țară, alături de noi, și pe doamna Ionelie. Vă dorim succese, o zi frumoasă, o zi de vară, de 24 iunie, o zi frumoasă, pregătări, realizări și cred eu că o să fiți parte din tot asupra tăvării ce ați muncit din ea prezent. Deci, sigur, susțin care nu trebuie un lucru excelent, deci avem o zi plină, zic, două chestii excelente astăzi de susținere, cum este sindrom de carbone cu direcție de cercetare și informații de carbonea și cercetare cu o altă direcție de cercetare și cum spune domnul profesor Polcin și eu susțin la cam aceasta, că acele tinte de cercetare care sunt transdisciplinare, aici avem abordarea și a carbonului, și a pedratului, și a ecocardiografistului, dar și a cardiologului, dar și a geneticului, dar și a farmacologului. Deci este o abordare transdisciplinară. Vă mulțumesc foarte mult și fericire! Mulțumim! Domnul președinte, dacă se poate, eu câteva cuvinte. Ciubotaru. Domnul Ciubotaru. La sigur, la noastră, la comerțul ceva, că îmi vroiam să... ...conștiințelici. Lasă-mi de a participat ceva, dar cea mai mare plăcere. Vorbim. Da, mulțumesc mult, stimat domnul președinte, stimat comisiei, dragi colegi, am asistat la o susținere de teză, după mine, excepțională și vă zic de ce. Ca notorietate, ca material, deci de studiu, de bază și așa mai departe, este o lucrare foarte importantă. După mine, mai mare importanță prezintă această lucrare din punct de vedere a perspectivei dezvoltării, deci unei noi specialități care acum a apărut în lume. Deci, câteva cuvinte doar. Eu înțeleg să e târziu și să de obosesc, dar cer iertare, câteva detalii interesante. Deci astăzi, dacă ne amintim, prin anii undeva 50, rata deci supraviețuirii copiilor cu malformații cardiaci congenitale până la vârsta de 18 ani, rar, dacă undeva era 20-30%, toți decezau până la vârsta adultului. Astăzi, în lume, deci rata s-a inversat. Deci, din numărul oamenilor bolnavi sau care au suportat malformații cardiaci congenitale sub care o formă tratată, sunt 80% maturi și doar 20 copii. Adică, ca urmare a rezultatului tratamentului, deci foarte ingenios și precis, foarte evident. Spre exemplu, realizările numai endoscopii, diagnosticarea intrauterină. Deci este un lucru extraordinar de mare. Realizările cu dumneavoastră, ci realizări mi-a plăcut când doamna șefă de secție s-a exprimat într-o ședință că din în secție stau la tratament vreo 10 copii la care greutatea totală este vreo 5 kg luați împreună. Deci este, într-adevăr, sunt niște realizări extraordinare. Și, dar ce apare? Atâta timp
cât cu malformații cardiaci congenitale, se ocupă doar pediatrii, deci totul e bine până la 18 ani. După atingerea vârstei de 18 ani, îi trec în categoria celor adulți și cardiologi de adulți nu cunosc patologiile congenitale, deci pediatrii nu se ocupă cu adulții. Datorită acestui fapt, în lume, acum, în ultimii 10 ani, au început să apară secții specializate de malformații cardiaci congenitale pentru adulți. Iată, eu aici văd anume, deci, aportul acestei teze când a fost trecută în revistă, deci nu țintit, dar prevenirea complicațiilor la malformații cardiaci congenitale depistate în copilărie. Un lucru extraordinar de important. Deci, doamna profesor Palin știe, eu de vreo an ceva, doi, de când am pus ochii pe doctoranda, deci Gavriluc, și cu tot din adinsul, insist și așteptam susțină ca să luăm la lucru în Spitalul Republican, în centrul nostru de adulți, fiindcă este o zonă foarte, foarte mare de activitate. Și noi în Republică nu avem astfel de specialiști. Deci ar fi foarte bine și eu prin această cale țin să mă adresez cu dumneavoastră ca specialiști să facem un front comun, să dezvoltăm cardiologia mai departe, anume prin deschiderea unei noi specialități, malformații cardiaci congenitale la adulți. Ceea ce ține de teze, deci eu sunt bine, sunt foarte satisfăcut, mulțumit, a fost făcută o lucrare foarte adâncă, foarte minuțioasă și țin doar să o felicit și să vă mulțumesc dumneavoastră pentru atenție. Vă observați atitudinea față de colegii noștri. Răspundeți la referințele oficiale și domnului Ciumodaru și trecem la comentarii. Mulțumiri și recunoștință pentru timpul acordat recenzării studiului nostru privire la factori de risc și diagnosticării a complicațiilor din aortopatiile congenitale pentru o altă apreciere, recunoștință și gratitudine. Mulțumesc, domn profesor Anatol Ciumodaru. Da, vă mulțumesc. Stimate domnul președinte, stimați membri ai comisiei de doctorat, onorată asistență. Voi fi succintă și mă voi strădui să nu repet antevorbitorii mei. Motivația și provocările de a iniția acest studiu pentru noi, dar mai ales pentru doctoranda Natalia Gavriluc, încă din secundariatul clinic la specialitatea cardiologie pediatrică anii 2014-16, au fost considerate atât conceptul nou apărut atunci de aortopatii congenitale la vârsta pediatrică, cât și multitudinea de pacienți care pacienții cu aortopatii congenitale, de fapt, sunt cei mai numeroși din toate malformațiile cardiaci congenitale. Și în acea perioadă îmi amintesc că Natalia a fost implicată în diagnosticul unui caz clinic sever de aneurism gigant de aortă la o fetiță de 8 ani, cu manifestări atipice ale bolii, efectuând care s-a reușit în scurt timp să efectuăm și implicată profund Natalia un diagnostic rapid, cert, printr-o angiografie și transferat acest copil pentru plastie, pentru cardiochirurgie, imediat la colegii noștri cardiochirurgi care sunt aici prezenți, am vorbit domnul profesor Ciumodaru, este aici domnul Oleg Repin și domnul Chepteraru virtual și domnul Maniu care operează și alți colegi care de fapt cazurile aceste complicate noi
Noi, în ultimul timp, împreună cu întreg departamentul nostru de pediatrie, le situăm pe platformă și ne ajută colegii de pentru tineri. Aș vrea să menționez aici și domnul profesor Sergiu Cibotaru și domnul doctor în științe medicale Octavian Maniuc din Würzburg și domnul profesor Sergiu Cibotaru din Hanovra. Germania, unde am avut posibilitatea să vizităm acest centru. Și iată că atunci Natalia și-a pus întrebarea care ar fi fost factorii predictivi ce au condus la o astfel de complicație la o vârstă relativ mică a copilului cu o evoluție a maladiei aproape asimptomatică. Tot atunci mi-a fost lansat și ghidul Societății Europene de Cardiologie Bolile de Aortă, inclusiv congenitale cu sindromele genetice care implică aorta și noi obișnuim în întreg clinica de pediatrie împreună cu departamentul SMF, Nicolae Testițanu, clinica de cardiologie, să analizăm toate ghidurile nou apărute. S-au depus eforturi pentru a contura lotul și metodologia de studiu atunci într-un domeniu de al cardiologiei pediatrice deloc ușor, dar ea s-a mobilizat, Natalia, cu abnegație să investigheze acești pacienți. De asemenea, s-a antrenat să efectueze acest studiu complex, să elucideze acești factori de risc și cei de prognostic implicați în apariția complicațiilor la copii cu aortopatii congenitale și să elaboreze acel algoritm de diagnostic timpuriu care a fost lansat. Prin prisma multor studii enunțate, a notat importanța cunoașterii particularităților clinice paraclinice în această patologie, cercetând oximetria diametrilor aortice la copii inițial și în dinamică, estimând și coruzet, monitorizarea și evoluția complicațiilor, demonstrând în premieră predispunerea către dilatare. Totodată aș menționa că această lucrare a adus cu contribuții la aprofundarea cunoștințelor în domeniul vizat, deloc confortabil din punct de vedere medical, precum au menționat și colegii noștri, pentru pacienții cu aortopatii congenitale de pretutindeni, însă un beneficiu substanțial. De asemenea, doctoranta și-a aprofundat cunoștințele participând la conferințele naționale și internaționale consacrate problematicii în cauză, Espera, Congresele de Cardiologie din România și alte țări din Europa, cu rapoarte postere, a fost apreciată de savanții notorii în domeniu. De asemenea, rezultatele studiului au fost diseminate larg în comunitatea științifică de pediatrie, cardiologie, cardiochirurgie, atât din țară cât și din străinătate. Sumează un număr mare de publicații științifice care au fost deja menționate. De asemenea, eu, în calitate de conducător de teză, aș vrea să prezint atenție dumneavoastră acele frumoase calități personale, umane ale Nataliei, care vin din Orhei, din nou, dintr-o familie creștină cu tradiții frumoase. Nu pot să nu menționez și soțul este medic, ca și la Veronica, teza precedentă. Deci, iar această familie minunată împreună cu părinții din ambele părți o susține în toate activitățile sale și chiar băiețelul mic, 4 ani, în timpul trecut repede, Albert, a crescut și el frumos și bine educat în această perioadă. De asemenea, sunt onorată să particip astăzi de rând cu toți dumneavoastră, colegii noștri, domnii profesori, care ne-ați ajutat enorm în realizarea acestui studiu de la bun început și pentru că pe durata acestor studii, Natalia, de asemenea, a reușit să demonstreze multă putere de muncă, multă adaptare în acest domeniu deloc ușor, ambiție, profunzime și multă dedicație. Astfel, în concluzie, aș vrea să spun că această teză a doamnei Natalia cu tema factorii de risc și diagnostic
timpuriu în complicațiile ortopatiilor congenitale la copii, realizată în vederea obținerii titlului de doctor în științe medicale, este o lucrare științifică finalizată, valoroasă, complexă, corespunde tuturor cerințelor stipulate în DEAMACIR și apreciez și eu cu calificativul excelent. Consider că autoarea, doamna Natalia, merită pe deplin titlul științific de doctor în științe medicale. Vă mulțumesc tuturor și felicitări Nataliei. Și doamna Stelmate, doamna Adela. Da, desigur, desigur. Mulțumesc, domnul președinte, mult stimate domnul președinte, mult stimați membri a Comisiei de Doctorat, mult stimați referenți, conducători științifici, doamna profesor Ina Palei, domnul profesor Anatol Cibotaru. Conform rigorilor regulamentului a școlii doctorale, eu trebuie să mă expun asupra noutății și valorii științifice și totodată valorii aplicative a tezii. Și sigur că indiscutabil o să încep cu punctele forte. Ele au fost menționate, dar vreau și eu să evidențiez unele aspecte. Majoritatea din voi sunt șoferi, conducători auto și știți că important este pornirea. Păi pornirea a fost aceea că doi savanți notori, doi savanți cu renume, doi conducători în serviciu de cardiochirurgie și cardiologie pediatrică au găsit de convință să prelungească această colaborare frumoasă interinstituțională. Și, cum a zis doamna profesor Palic, a apărut și ideea cu aortopatie, un termen absolut nou, controversat și cu multe probleme, dar și talentul conducătorilor să selecteze și am înțeles de la domnul Anatol Cevătaru că a fost și ideea lui să selecteze anume pe Natalia, pentru că are niște calități cu adevărat personale și calități născute, genetic condiționate, care permite de a face o cercetare la o problemă atât de controversă cum sunt aortopatiile. Valoarea științifică este indiscutabilă, dar fiind și alegerea temei propriu-zise, dar și realizarea prin aplicarea metodelor noi de cercetare și argumentele aduse în favoarea utilizării morfometriei în pediatrie. Este o noutate, un pionierat pentru noi în țara noastră, pentru că printre altele nici în alte centre nu prea încă se utilizează pe larg aceste metode. Și valoarea științifică este și prin aspectul de a estima factorii de risc și factorii predictivi. Deci numai însăși faptul că Natalia a înțeles experiența și necesitatea abordării acestui aspect este de acum demn de la o... Asta vorbește despre o pregătire, în primul rând, de specialitate deosebită. Este un medic gânditor, medic cercetător. Asta este un medic modern și asta este... El și s-a văzut pe parcursul anilor de când am cunoscut-o, din discuțiile numeroase pe care le-am avut, niciodată nu se teme de întrebări, întotdeauna are argumente pentru a răspunde, de frumos și cu argumente. Valoarea practică, sigur că rămâne și ea indispensabilă, pentru că elaborarea algoritmului integrat este un moment inedit în teză, și aici aș veni cu o sugestie că este bine ce s-a făcut și aș vrea, din tot sufletul, așa cum au spus și ceilalți antivorbitori, să se continue studiul. Bazat pe recomandările studiilor de la adulți, totuși, poate este cazul să suplimentați cu niște criterii clinice, imagistice și așa mai departe, ca să evidențieze aspectele pediatrice, cu atât mai mult că aveți o colaborare frumoasă și cu ecografiștii, domnul Anatol Caramanu să vă ajute, ecografia fetală este indispensabilă
în lucrarea asta. Și aș vrea să mai subliniez un singur moment, că este un limbaj utilizat în teză absolut original. Sunt cuvintele proprii, ceea ce ne dă dovadă că cercetătoarea a dedicat foarte mult timp analizei tuturor actualităților. Deci până în ultima clipă ea totuși a stat cu mâna pe pulsul actualităților din domeniu. Asta este important. Și aș vrea să menționez că în final, în concluzie, bineînțeles că susțin cu totul lucrarea. Vă felicit conducătorii și toată echipa de cardiologi pediatri și inclusiv mă felicit și singură pe mine că avem în echipa noastră un medic atât de frumos la chip și la suflet și atât de specialist. Într-o totul susțin lucrarea, consider că este o teză finalizată, corespunde într-o totul științelor actuale al ANACEC și pretendent merită conferirea titlului de doctor în știință. Mulțumim mult, doamna doctor. Am înțeles propunerile dumneavoastră. Interior vom merge la vot și vom confirma propunerile care au intervenit. Domnul doctor Oleg Vetin, я начну с конца, его поздравляю с завершением данной работы. Большое количество наблюдений, то есть поскольку мы больные, это наши общие, они никуда не деваются, не появляются в центре или в РКБ. То есть, допустим, я, к примеру, знаю цифру, мы 30 лет, у нас около 300 аорты. И где-то около меньше 250 аортальных стенозов. То есть, за 4 года большое наблюдение. Понятно, значит, жизнь начинается у человека с рождением, но 18 лет она не заканчивается. Конечно, значит, у любого работы есть 4 года, это все-таки маленький срок для исследования жизни. Понятно, это как начало работы, будем считать. Потому что я, когда слушал Лерию, одна из основоположников современной кардиологии, Сомерби, что она будет нам считать лекцию про очень сложные поручи и очень тяжелые. Нет, она нам читала лекцию про Гуччи, кроме Ясно, Джейн Халл Дитерси. То есть что делать с ним после 15 лет? Вот здесь заканчивается, но есть и... понятно, работа есть, и в том плане она должна насторожить всех врачей, потому что у нас кто занимается неображённым правоконтентом, это не через масок. Это, я, наверное, даже цензлишком взял, занимается. Но эти деньги не заканчиваются. Они приходят в другой возраст, и понятно, у них есть свои осложнения. Через это они будут подтверждать её, как того, что Мэри говорила, нам читали они вообще у 100% находили какие-то изменения в хромосомах. Так они считали. Я могу сказать, вот это как форма. Сидировал гибризму и девочки. Тщательно меня носили. Откуда взялось? У меня псориаз. Взял, побил литературу и нашел нигде. Нашел облегчение. Больных псориазов, псориазов больше, а гибризмы с брюшной аортой. Но эти брюшные аорты, наверное, его прооперировать, это самое, я бы мог, это
изображения. Поэтому Елену поздравляю с окончанием работы. Я считаю, что заслуживает звание шелтер-министра. Извините, да. Legătură cu ele, eu niciodată nu accept. Pentru mine, că eu pot să mă scuzați, eu nu am atitudini la compartimentul dat, ne întâlnim data viitoare, dar spune așa că mai suntem obligați să facem ceea ce trebuie să facem și am ajuns totuși la momentul acela când astăzi, cu cea mai mare plăcere, am votat pentru doamna Veronica, dar pentru doamna Natalia, la fel, o cunosc chiar o leacă mai mult decât pe doamna Veronica, că doamna cine îi se propunea, e tot s-a apucat și tot făcea și făcea la mai, cea mai înalt nivel. Pot să vă spun că noi avem o lucrare comună, o cercetare comună de aprecierea eficienței preparatului hemoglobin. Deci doamna are dreptul numai la cardiologie, undeva și să îi spună și hematologie este. Pentru mine, lucrarea doamnei Natalia era un om mai început, pentru că consideram că inițial am înțeles și cum asta în momentele astea. Acolo mi-a trebuit un timp oricare, mi-a trebuit să văd care sunt punctele de referință din care considerenți. În viziunea mea, grupa de control era o leacă mai îndepărtată, sunt subtilități. Aici a fost mult mai și eu nu am să vorbesc mult, din considerent că noi suntem din același loc, practic. Toți suntem gentil romani și toți spitalul republican. În virtute la cele care le-am făcut și noi cândva, eu când mi-am aduc aminte că eram nevoit să-l sun pe domnul Repet sau pe domnul Maniu sau pe domnul Cibotaru, cum coordonăm situația dată, e o categorie de pacienți extraordinar de grav. Și dacă chiar cel mai puțin, chiar dacă ar fi numai un singur cuvânt care dumneavoastră le expuneți că cu așa copii noi trebuie să procedăm în felul următor, undeva cineva din noi noștri au făcut referință că e inclusiv și semnificația practică. În cazul dat, pentru mine, semnificația practică este cea mai valoroasă știință, câteodată este știință. Dar ceea ce este de constatare a fenomenilor de inducere acestei patologii și mai ales posibilitatea de corecție acestor manifestări este de o valoare absolut deosebită. În rest, Natalia, să fii sănătoasă și succes mare, unde n-ar fi. La noi, la domnul Cipriu, poate dumnealui gândește că dumneavoastră e lucrat numai cardiolog, dar poate ea vrea să fie membru corespondent în Academie de Știință a Rusiei. Mă rog. Omul mai fi, Natalia, tu mereți să fii printre primii. Fii sănătoasă, succese, la fel eu mă asociez cu colegii mei și ajungem la momentul acela când trebuie să ne expunem și să votăm. Ca să nu fie nicio fel de întrebări, eu după listă. Da.
Așa. Doamna Victoria Grosu, deci, încă o dată îi spunem calificativul și cuvântul pro, pro, contra. Am decis această exigență cu care îmi trebuie excelent și vă vezi cum. Mulțumim frumos. Domnul Nicolae Ciobanu, eu apreciez această lucrare ca excelentă, ca una excelentă și sunt pentru. Mersi mult. Domnul Caraman Anatolie. Excelentă. Și votați pro pentru conferirea titlului de doctor în științe medicale. Ridicați mâna așa, să înțelegem. Așa, doamna Parica, membru a comisiei. Deci, anterior celor... anterior celor expuse și în concluzie, apreciez această teză cu calificativul excelent și consider că doamna Natalia merită pe deplin titlul științific de doctor în științe medicale și votez pro. În primul rând, să exprim gratitudinea pentru că m-ați ales în calitate de membru a comisiei cu acest calificativ pentru mine, dar de doctorant apreciez cu calificativul excelent și sunt pro cu ambele mâini, dacă se poate, își prevede regulament. Mulțumesc. Domnul Negrete, excelent, mulțumim mult și am rămas să mă gândesc în intențiunea și chiar cum ar vota el, totdeauna o să primească excelent. Dar eu de acum m-am expus că pentru mine este lucrare de o valoare absolut deosebită, deci felicitări pentru Natalia și nu este necesar să, matematic să determinăm ceva, toți membrii au votat pro și au s-au expus pentru calificativul excelent. Și mai avem a confirma decizia ședinței de astăzi, dacă îmi permiteți iarăși din nou partea decisivă și o expunem în felul următor. A aprobat teza de doctor în științe medicale cu tema factorii de risc și diagnostică timpuriu în complicațiile avortopatiilor congenitale la copii, specialitatea 32201, pediatrie și neonatologie a doamnei Gavriluc Natalia, studentă doctorantă anul 3, formă de studii în frecvență, program de doctorat 32201 în departamentul de pediatrie a Universității Nicolae Tistemițanu. A acordat titlul de doctor în științe medicale doamnei Gavriluc, studentă doctorantă, nu refer cele ce se referă la specificarea specialității. Au fost 7 voturi, 7 propuneri, toate au fost excelente, de aceea concluzia este la fel corespunzătoare. A atribuit calificativul excelent de doctor în științe medicale cu tema factorii de risc și diagnosticul timpuriu în complicațiile aortopatiilor congenitale la copii și toți cei care au votat, vă rog să mă susțineți și fiți atenți. Membrii comisiei de susținere publică și referenții oficiali declară lipsa conflictelor de interese cu candidatul sau cu conducătorul de doctorat la CFPN. Aici fiecare votează pentru sine. Deci, confirmăm decizia ședinței de astăzi prin vot. Rog, membrii, observăm pe ecran toți cine sunt obligați. Nu vă dea, dar felicitări, vă mulțumesc, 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 vă mulțumesc,
nu mai e de bine pentru dumneavoastră. Așa, ăsta e aproape jumătate și ne mai rămâne rezultatele, eu trebuie să le arăt pe ceau. Sunt anunțate. 7 participanți, 7 voturi pro, calificativul excelent. Felicitări! Se oferă cuvântul în timp de candidatul lui Partidul Științei. Vreau să exprim sincer în mulțumire și vreau să mă simt că vreau să mă simt că o oportunitate de a face studiile în universitate, cele pot universitate și în special pe doctorat. Mult de zis, domnule director, domnul profesor Ivica, domnul doctorat, domnul director, doamna profesor Luca Cănăduc, cel director știință, domnul academician Francisca Prova, alese considerat departamentul de pediatrie și departamentul al profesorului Ion Vedenco, Institutul Mamei Copilului Clinica de Patologie și Clinica doamna profesor Ina Pali și nu în ultimul rând alese sentimente familiei mele. Vă mulțumesc! Sucint și frumos! Stimați colegi, stimați colegi, sunt unele obiecții referitor la demersul ședinței de astăzi. Totul a fost în conformitate cu regulamentul, cu actele legitime de reglare a procesului. Dacă nu sunt întrebări sau obiecții, atunci ședința de astăzi este închisă. Bun, ce